dar ascult foarte mult. Cred că ar trebui să te hotărăști. Este greu, nu m-am așteptat. Aș alege pe cineva care îmi promite că la dueluri mă trece mai departe. Ce înseamnă, mă, să fii antreprenor, mă? Băia deștept! Nu pot să spun, pot să vorbesc din experiență. Smiley a dat afară la dueluri pe unul ca tine. Da, și el a câștigat focea României. O să-ți scoată ochii toată viața. Ce să fac? Nu trebuia să-l dai afară, nu trebuia. Ce bun a fost asta. Da, oricum nu-i dădeai piesa care trebuia. Am învățat și eu din greșeli, stai liniștit. Pe la lea pe Tudor. Și să rămână prieteni. Și cu tine, Moga, la fel. Auzi, se salvează Smiley. Mi-a plăcut cum a cântat, are energie. Lui place foarte mult să cânte rock-ul ăsta de anii 80. Trebuie să-l provoc și în alte direcții. Mai ales că rock-ul ăsta al anilor noștri s-a schimbat destul de mult. Și concurenții mei cred că trebuie să arate că sunt voci moderne. Yeah!